Vă salut, dragi prieteni YouTuberi. Am revenit în această dimineață cu un video. Am zis să vă mai prezint și vouă iepurașul și păsările din curte. După cum observați, iepurașul a mai crescut. Are în jur de 3 luni. Ia cu ochii roșii frumoase. S-o mai obișnuit la mine, că era foarte spărioasă înainte. Foarte frumoasă e proaica, cu minte liniștită. Abia aștept să fac niște, scot niște iepurași la ea când i-a venit timpul. Găinușile mele, cele două găinuși care le am. Salbe, scuminți, liniștite. Servește-le masa dimineață. Bobocei albi Pekin, rații Kaki Gambel. Ia uitați rățoiul Kaki Gambel, deja aș face datoria. Cam așa oameni buni se împerechează cam toate rasele de rății. Asta se numește împerechere la rații Kaki Gambel. Am și rații mai tineri, ca gheare, bobocei de Pekin, au mai crescut și ei. Ia uite, rața aia, spechetești lucruri cu ouă. Ia uitați aici niște rații frumoase. Stați așa mai negricioase, cu bulinii. Un fel de marou cafeniu la piept, la spate. Însă, asta de aici, sunt un fel de încrucișare între rății indieni alergătoare și rății Kaki Gambel. Ia uitați și frumos a ieșit. Rății Kaki Gambel cu indian alergător. Ce părere aveți din rața asta de aici? Foarte frumoasă. Vă spun eu, rățoiul indian alergător a sărit o rață mută și a ieșit cea aia. Sunt frumoase, dar nu vor fi fertile. Adică ouăle lor nu vor fi bune de pus la cloșcă. Doar de frumusețe și la un moment dat tăiat și făcut mâncare. Bobocei Pekin au crescut și ei. Erau mai mici când i-am luat de la mașină. Ia uitați și rățoiul. Ieșesc mult. Umblă și el de colo-colo. Dacă vă place video-ul meu, nu uitați să dați un like. Să vă abonați la canalul meu, fiindcă mă ajută foarte mult. Vă promit că pe viitor voi încerca să fac niște video mai lungi, mai bune, mai interesante și de o calitate mai bună.
Vă doresc o zi bună, Doamne ajută și numai bine.